Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, suntem în deplasare. Proprietarul are aici un măr, soiul Red Love. A fost plantat în primăvară anul trecut, a fost scurtat de la 60 de cm, foarte frumos de aici. Altoiul a rămas după plantare afară, se vede, foarte în regulă. Și proprietarul ce a făcut, anul trecut în curs, a evoluat cu aceste ramuri, 1, 2, 3, 4 și una foarte mică de aici, foarte bun. Le-a scurtat în timpul verii sau spre toamnă de aici, dar cred că este vara scurtat pentru că a reușit să dea și un mugure din vârf de aici. Și acum ce trebuie să facă proprietarul? Sau ce trebuie să facem noi în general? Vedeți? Forma de dirijare a acestui pom este pe ax central, el fiind de o talie mai mică. Ax central. Ce înseamnă axul central? Înseamnă să avem o ramură principală care merge pe verticală și în jurul acestui ax formăm ramuri principale, ramuri de schelet. Și cum facem? Lăsăm axul central să evolueze mai gros, îl scurtăm, așa cum a fost scurtat și ăsta de aici. Pleacă un lăstar foarte frumos de aici, vedeți? A fost scurtat de aici. Și imediat lăstarul a pornit în vegetație, un lăstar mult mai viguros decât cei din partea inferioară. Bun, asta e prima observație. Lăstarii de la bază, care formează primul rând de ramuri de schelet, îi vom scurta acum, după ce vedem clar poziția mugurilor care pornesc în vegetație, îi vom dirija către exterior. Deci nu lăsăm aceste ramuri de schelet să concureze cu axul central. Și facem în felul următor. Ne uităm la o înălțime medie de la jumătatea axului central și facem scurtări în aceste ramuri viitoare de schelet, undeva cu un mugure către exterior. Vedeți? Aici ne uităm la fel, să vedem unde avem. Dacă avem mai jos tăiem, vedeți? Nu avem. Aici a dat anticipați. Avem o ramură asta care pleacă către exterior încolo. Atunci ce facem? Vom face și aici același lucru. Pe același nivel, vedeți? Să plece acest mugure către exterior. Și ce facem totodată? Acest mugure care este sub mugure de exterior, îl va concura cu siguranță, are și o pornire mult mai bună și atunci îl eliminăm. Venim și în partea asta la alta aici și facem o scurtare tot așa cu mugure către exterior. Și am făcut primele șarpante, primul nivel de șarpante. Acum avem acest ax central, vedeți? Lăsăm vârful care să continue creșterea pentru alt nivel, iar primii 2-3 lăstari, vedeți, de aici, muguri, îi vom elimina ca să dăm șansa celor de la bază, din zona centrală, de fapt, să evolueze bine și să nu concureze cu partea centrală, cu axul care duce mai departe axul central. Și acum, de aici, de acești muguri, vor evolua alte 4-5 ramuri noi, care vor forma următorul nivel de ramuri de schelet. Ăsta a fost primul, al doilea și în continuare vom proceda la fel. Adică acest mugure, anul acesta, va pune în prelungire și face un lăstar cât va fi, nu știu, 60-70 de centimetri, îl vom scurta din nou la 40-50, așa cum am făcut-o aici. La fel va pune în continuare un vârf frumos, vom alege iar alți lăstari din zona de mijloc în care să formăm alt nivel și formăm un nivel, 2, 3, poate 4 nivele de ramuri de schelet. Așa se formează axul central la un măr care are o talie destul de mică, nu foarte mare. Un măr cu talie mare este mai greu să-l formezi pe ax central, mai ales acolo într-o curte mică, unde nu îți permiți să umbrești celelalte plante sau ceilalți pomi pe care îi ai în prejurul acesteia. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă, distribuiți, la revedere și succes pe toată linia!